Bună ziua, domnule și domnilor! Alături de mine, în această după-amiază, îi avem ca invitați pe domnul Cătălin Pandurescu, unul dintre cei mai reprezentativi membri ai Centrului Cultural Municipal Caracal și al Ansamblului Folcloric Romanați, și pe domnul profesor Daniel Voicu, profesor de NAI, în cadrul Centrului Cultural Municipal Caracal. Bună ziua, domnilor! Bine v-am găsit! Bună ziua, ziua! Astăzi vom discuta în cele ce urmează despre rezultatele de excepție obținute de Cătălin în spectacole susținute pe scenele festivalurilor folclorice de la nivel național, secțiunea instrumentiști la care a participat. Cătălin, ai participat la festivalul precum Maria Tănase de la Craiova, festivalul Strumurile de Aur de la Alba Iulia, de la Jivei, ai obținut locuri frumoase, locuri 2, mențiuni. Ce ne poți spune legat de aceste festivaluri la care ai participat? Cum ți s-au părut? Din punct de vedere al juriului, al atmosferei de acolo, ce ne poți spune? Da. Festivalul, în mod de competiție, adică toți concurenții au fost la fel de bine pregătiți și eu, am fost susținuți de orchestre foarte importante la aceste festivaluri, care nu mulți dintre interpreții sau, mă rog, soliști, instrumentiști sau vocali au onoarea și prilejul să cânte cu aceste orchestre. Am fost, cum să spun, valorificați de juriu, care juriul a fost specialitate, da, oameni din foarte domeniu, bine pregătiți în modul de evaluare. Concurenții la noi este un mod de prietenie, mai mult nu de concurență, dar pe scenă este altceva. Adică fiecare caută să dea tot ce are mai bun și mai de valoare pentru a impresiona jurul și a ne face plăcuți și publicului și telespectatorilor, oamenii care ne privesc și sunt interesați să ne privească. Am înțeles. Domnule profesor, cum ați descoperit acest talent pe Cătălin în persoană, să spun așa? Cătălin Pandurescu, de fapt, el a venit prima dată când a ajuns la noi la Centrul Cultural, a venit cu unchiul lui, cu domnul Rebegea, și domnule, vreau să cânt și eu cu vocea. Deci el a venit aici să cânte vocal. Nici de cum la instrument. Nici de cum la instrument, nu avea nicio treabă, nici nu se gândise până atunci la așa ceva. L-am testat, are o voce frumoasă, naturală, el cântă de fapt foarte bine și vocal. Da, cântă la diferite ocazii, la diferite petreceri, la anunț chiar. Păi și până la urmă cum a venit transformarea aceasta de la voce la instrument? Da, ne puteți spune? Deci, după cum v-am spus, l-am testat și mi-am dat seama că e foarte talentat și ar fi păcat să nu facă un instrument, să nu se apuce de un instrument muzical. Mă gândeam ce ar sta mai bine și ce i s-ar potrivi, ceva clape, orgă, acordeon, nai, fluier. Eu predau și fluierul, bineînțeles, la stadiul de începători. I-am pus i-am arătat un fluier, mi-am arătat cum poate să scoată diferite note. Inițial el nici n-a vrut sau nu pot zice, nu mă interesează. Da. Da, deci nici în rutul capului. Până la urmă a acceptat și a văzut că într-adevăr poate să scoată niște note din instrumentul ăla firav, mic și da, de lemn.
După ce a mai evoluat puțin, l-am înscris și la cursurile Ligajul Școlii Populare de Artă. El a absolvit și Școala Populară de Artă de la Slatina, la Casa de Instrumente Populare. După ce a ajuns la un nivel cât de cât, mă rog, ridicat, poate e prea mult spus, la un nivel mai bun, a mers la domnul Eugen Grișanu de la Slatina, un fost instrumentist al orchestrei profesioniste Doina Autului. Da. A mai lucrat cu dumnealui o perioadă de timp, iar apoi a mers la altcineva, și mai un profesor și mai, eu știu, mai pe meserie, care să spun, ca să spun așa, în tainele fluierului, la domnul Cazanoi, Cezar Cazanoi, un bine cunoscut instrumentist în lumea muzicii populare, are cunoscut. Am mai făcut și acolo ceva pregătire. În paralel, el deja cocheta cu ansamblul folclorii Romanați, da. Și a început să apară la diferite spectacole de ale noastre. După care, când am considerat noi că e bine să-l aruncăm în vârtoarea festivalurilor, exact, a început să meargă și la festivaluri. Cătălin, de unde și până unde această pasiune de a cânta la fluier și la caval? Păi, pasiunea asta a venit pe parcurs, după cum a spus și domn profesor. Eu nu am venit să cânt instrumental, venisem să cânt vocal. Și ușor, ușor, studiind și făcând cu domn profesor și de aici, și pe la domnii care profesor, da, care am învățat, am reușit să opta vine mă cânt. Da, am reușit să cânt din ce în ce mai bine, să mă pregătesc în nivelul de pregătire, începe să crească. La început studiam ce, o jumătate de oră și deja mă plictisam sau eu știu. Și acum la câte ore ai ajuns să înțeleg dacă te plictiseai până la urmă? Sincer, studiez dimineața, stau un pic, vin la domn profesor. Studiem aici, până la 1, 2. După aia merg acasă, îți dai seama, stau un pic, mănânc și eu. Asta se face la 4, venim iar la repetiție. Deci are 5-6 ore pe puțin. Da. Dar nu poți să evoluezi, nu poți să ajungi la o performanță dacă nu o studiezi. Deci, eu am spus-o întotdeauna. Ai talent, dar nu e suficient. Dacă nu muncești, tot la nivelul ăla. Domnul profesor, ați crezut vreodată că Cătălin Pandurescu vă face performanță a cânta din aceste instrumente? Sincer să fiu, nu. Nu am crezut, pentru că practic a pornit de la zero. El a avut o sesiune fulminantă, care, să spun așa, în 4 ani de zile s-a ajuns să te bați în concursuri cu cei mai buni instrumentiști din țară. Și să mai ieși premii. Și unde? La cele mai mari festivaluri din țară. Corect. Deci că nu e puțin lucru. Păi dacă în 4 ani a evoluat atâta, nici nu vreau să mă gândesc cum ar arăta peste vreo 10 ani, 15 ani. Din punctul meu de vedere, Centrul Cultural Municipal Caracal ar trebui să se mândrească cu asemenea performanțe, da, pe să care sigur, să Cătălin sigur le-a obținut și... Exact. Pentru că, păi, uitați, Cătălin acum ne reprezintă, da, pe noi ca și instituție de cultură și orașul, până la urmă, la cele mai mari festivaluri. El spune că vine de la Caracal. Și mai ia și premiu. Cu ăla peste pupă, să spun. Ce v-a atras în mod special la Cătălin Pandurescu, întâlnindu-l pentru prima dată? Cătălin e un băiat special, nu e bine că o laud aici de față, dar e un băiat special și
Sincer, merită, pune după rezultatele obținute în ultima vreme. Merită, cu prisosință, da. Deci, v-am spus, are, după cum spunea și prezentatoarea festivalului, Maria Tănase, de la Craiova, Iuliana Tudor, un tip foarte carismatic. Deci, face în așa fel încât să fie plăcut de toată lumea. Și când mai pune și fluierul în gură sau instrumentele, atunci chiar l-a dat gata pe el. Te înțeleg că este un atu. Da, da. Este. Chestia asta de a fi carismatic. E, păi fără carismă e mai greu să pătrunzi. Ce fel de copil este la repetiții? Că dumneavoastră vă întâlniți de foarte multe ori, cu, mai ales la repetiții cu Cătăliu. Și el aici poate să, să spună, dacă nu e așa, eu îl urechez, în ghilimele, foarte mult. Adică, adică sunt la mine, de mie îmi place punctualitatea, deci am vorbit să vii la fără 10, că începe repetiția la fără 10, la fără 10 îmi vii. Nu la fără 5, nu la și 5, nu la și 20. Ei, el mai are câteodată scăpări, mici scăpări, să spun așa. E de înțeles, e încă tânăr, mai, mă rog, are și el preocupările lui. Dar e un tip foarte serios și dacă nu reușește să știu eu, să prindă melodiile de la prima, mă caut a doua zi, le lucrăm, de, ca până la urmă să fie tot ok și când, atunci când apărăm pe scenă să fie tot în regulă. Cătălin, cine a avut cel mai important rol în cariera ta de până acum? Da. Păi, cel mai important rol, de fapt, o să vă spun persoanele care chiar m-au ajutat și în carieră și domnul profesor a fost primul care, după cum v-a spus și luna lui, care mi-a pus fluierul în mână, ce să mai... Așa. Am fost susținut și ajutat foarte mult de unchiul și de mătușa mea, care ei sunt de aici, din Caracal. Ei m-au luat aici, au prins drag de mine. Adică, cum să vă spun, a fost ca o a doua casă pentru mine. O să vine. Și da, din punct de vedere moral și din punct de vedere financiar. Apoi, unchiul meu îi place foarte mult în ceea ce privește folclorul, evoluția mea. El este mai mult ca... E un fan. Da. Fan Pandurescu, da. Să înțeleg. Da, l-a încurajat foarte mult. Da. Și l-a susținut în toate punctele de vedere. Și mai exact, cum te încurajează mătușa, unchiul, când sunt alături de tine, chiar în fața ta pe scenă? Este aproape peste tot. Unde merg, pentru că îi place, nu neapărat că... Să înțeleg că e o pasiune pentru... Sigur că da. El numai folclor. Să mă vadă, eu știu, la televizor sau asta și deja... Dumnealui are o afinitate așa pentru artiști, pentru că îmi spunea, și Cătălin, dacă e să mă corecteze, îmi spunea că în tinerețe a cocheta și el cu pictura, nu? Da, sigur. Deci, uite, are o latură și meseria și școala și asta l-a dus de așa natură încât l-a făcut să renunțe la... Este vorba de domnul Rebecea, poți să spui, da. Să renunțe la asta, pentru că nemai având timp să... Este un studiu și la pictură și în orice meserie, dar dacă nu studiezi, dacă nu lucrezi, dacă nu asta, nu mai... Nu ajung la nivelul pe care ți-l propun. Cătălin, Festivalul Folclorii de la Jidvei, acolo unde ai obținut locul 2 la secțiunea instrumentești, ca să știe lumea. Ne poți povesti cum a fost acolo, atmosfera, concurenții, juriul? Festivalul de la Jidvei a fost și este, cred că... Cel mai important festival de România. Cel mai valoros. La fel cum este și cel de la Maria Tănase, dar... Ce are în plus Jidveiul față de Maria Tănase sau Maria Lătărescu? Nu știu, atmosfera de acolo a fost mult mai plăcută, mult mai...
concurenții mult mai numeroși la preselecție. De exemplu, încă de la preselecție au fost foarte, foarte mulți concurenți. Cam câți aproximativ așa? Nu știu, dar 200. Pot să vă spun că... nu știu să vă spun exact, dar pot să vă spun că preselecția s-a terminat, s-a finalizat undeva la 12 noaptea, 11 noaptea, s-a, începând de dimineață, eu știu, de la 10, 11. Deci înseamnă că peste 200 de concurenți. Bine pregătiți. Deci acolo e festivalul concurs de la Strugurile de Aur, de la Jilbei, e structurat pe două secțiuni, soliști vocali și soliști instrumentiști. Exact. Au venit concurenți din toată țara. Și nu numai, și din Republica Moldova, și din Serbia, și din... Deci să înțeleg că este și internațional. Să spunem, da, să spunem că e așa. Cătălin, în urma preselecției, a evoluat cu orchestra profesionistă de la Jitvei, condusă de maestru Stelian Stoica. Da. Erau, cred că, 60 de instrumentiști pe scenă, în orchestra aia. Da. La finalul evoluției lui, a fost apreciat de juriu, unde a fost, președintele juriului a fost... doamna Elise Stan? Nu, cred că... domnul Bocșa sau... domnul Ion Bocșa. Da, Bocșa sunt numai nume mari ale folclorului românesc, exact. Domnul Nicolae Frodoiancu a fost... Da. Și a obținut premiul 2. Festivalul a fost transmis în direct de televiziunea română. Deci el a cântat în direct. Nu e, de asta spun, nu e puțin lucru să cânti în direct, să reprezinți Caracalul acolo la un festival de anvergură asta și să iei premiul 2. Domnul profesor, cum a fost în momentul acela când l-ați văzut pe Cătălin pe scena festivalului de la Jitvei? Vorbeam singur în fața televizorului. Hai că e bine, îl încurajam de la distanță, ce să vă spun. Dar imediat după ce a terminat de cântat, v-a sunat, l-a sunat ca să țineți legătura. Imediat ținem legătura. El mă întreabă, mă rog, cum s-a prezentat. În momentul în care ești pe scenă, ești cuprins de emoții, nu mai îți dai seama cânti. Nu știu, ești pe altă lume. Dar orchestra te împinge de la spate, să înțeleg, sau uneori te și încurcă, să înțeleg, sau uneori te și... Nu, pentru că înaintea urcării noastre, înaintea evoluției noastre în concurs, noi trecem prin câteva repetiții, adică câteva zile de repetiții. Fiecare concurent fiecare știe ce are de făcut, fiecare... și orchestra știe ce vrea concurentul să cânte, instrumentiștii din orchestră toți au partituri, adică cu piesa care vei cânta sau... Deci nu ne urcăm așa oarecum pe scenă. Pe scenă, da. Și cum se spune, repetiția este mama învățăturii. Așa este, da. Da. Cătălin, te rugăm frumos, dacă ai plăcerea să ne... Când și nouă o doină la caval. Sigur că da, dacă... doina pe care ai prezentat-o la festivalul de la Jitvei. Da. Cavalul este un instrument așa, aparte, cum să vă spun. De aceea este folosit mai mult și la... piese mai și la piese mai lente, mai asta, dar și hore și asta, dar cred că specific lor sunt doinele din caval. De aceea o să vă cânt. Eu știu, un fragment din...
Vedeți cu Doina asta, el, mă rog, e mai modest, sau poate a uitat să vă spună, înainte de a merge la festivalul de la Jivei, că a fost la un concurs de la Timișoara, de fapt, Chișu, dar lângă Timișoara, care se numește Iosif Gorman. Iosif Simu și Cosmin Gorman. Bun. Gândiți-vă că acolo, în inima Banatului, au venit instrumentiști, cu taragot, cu clarinet, adică mai de la mama lor, să zic așa. Ei, Cătălin când a cântat Doina asta, atunci cred eu că i-a dat gata pe cei din juriu. Da, da, da. Tot la fel. Pentru că mulți l-au felicitat după 7-8 și au ținut 3 minute. Deci cel mai bun el a fost acolo. Felicitări. Da, Cătălin, un alt loc, 2 l-ai obținut la Festivalul Folcloric Marii Atanase de la Craiova. Da. Ce crezi că ți-a lipsit de fiecare dată pentru a obține primul loc? Atât la Marii Atanase, cât și la, eu știu, la Jidvei, la... pe la alte festivaluri unde ai participat. Ce crezi că știu, îți lipsește? Acum nu pot să vă spun ce îmi lipsește. Eu doar știu că am dat tot ce am putut și ce a fost mai bun de mine. Acum a rămas la aprecierea juriului. Poate că data viitoare când o să merg sau eu știu, poate voi fi apreciat la un nivel mai ridicat. Deja juriul mă cunoaște, chiar dacă eu știu, poate întotdeauna premiile și între noi concurenții este o diferență foarte, foarte mică. Adică nu sunt diferențe să zic, băi, ăla e mai bun, a luat premiul întâi. Sunt foarte, foarte mici diferențele, eu știu, dar poate... să fie foarte bine. Poate eu am avut față de cel de-a luat locul întâi, am avut poate mai mari emoțiile. Și nu le-am stăpânit atunci. Asta a fost, ce să mai... poate eu am cântat mai bine, dar eu știu, am stat mai supărat. Sau poate... diferite momente, poate la anul, sigur că da. Sau, eu știu, am avut pălăria într-o parte și, da. Păi să înțeleg că și din punct de vedere aspect. Sigur că da, tot ce costum, inclusiv ținută, scenică, costum și repertoriu, dificultatea piesei, deci intră mai multe. Sigur că da. După cum spuneau și membrii juriului și asta, totul se punctează din momentul în care faci primul pas pe scenă până în momentul în care faci ultimul pas de pe scenă. Am înțeles. Domn profesor, cum vi s-a părut Festivalul Maria Atanase de la Craiova, din punct de vedere al calității interpreților, dar și din punct de vedere organizatorului? Bine, acum se știe, Maria Atanase e totuși festivalul numărul 1, da. Și nu o spun eu mai mult, ca și, cum să vă spun, ca și organizare, pentru că gândiți-vă că acolo vin, sunt două orchestre profesioniste, Orchestra Lăutarii de la Chișinău, dirijată de Nicolae Potgros, și Orchestra Maria Atanase de la Craiova, dirijată de Nicu Preț. Adică vorbim de... Nu ne crede, exact. Mă rog, festivalul preluat de TVR, deci de vedere organizatoric, mă rog, nu am fost chiar acolo să știu toate detaliile, dar ce se vede pe sticlă, îți dai seama că e de înaltă ținută. Din punct de vedere al interpreților? Din punct de vedere al interpreților, păi acolo vin concurenți cei mai buni din țară și nu numai din țară. Deci da. sunt cei mai buni. Dacă ai valoare și nu te duci la concursul ăsta, care e cel mai mult, aici trebuie să-ți arăți adevărata valoare. Exact. Dacă nu... Și dacă părerea mea că dacă obții un premiu, dacă intri în gala laureaților de la Festivalul Maria Atanase,
deja ai în buzunar un CV impresionant. Tare. Exact. Adică să te recomande peste tot. Te recomandă peste tot, exact. Și Cătălin a obținut și aici premiul 2. Felicitări, da, odată și să ține tot așa, Doamne ajută. Doamne ajută să fie bine, da. Știu că sunteți coordonatorul Festivalului Folcloric Dor de Primăvară, ce se desfășoară an de an în municipiul Caracal. Ați furat ceva din punct de vedere organizatoric, în ghilimele ați furat, bineînțeles, de la aceste minunate festivaluri de la nivel național pentru a pune în practică și la Caracal, domnul Voicu. Da, eu, să vă spun sincer, sunt cu ochii pe toate festivalurile, de la fiecare ai câte ceva de învățat. Acum, noi nu o să putem să ne ridicăm la nivelul festivalului ăsta, pentru că, mă rog, e mult mai micuț ceea ce facem aici. Festivalul nostru se adresează copiilor cu vârste între 12 și 18 ani, tot la fel, structura pe două secțiuni, soliști instrumentiști și soliști vocali. Și da, bineînțeles, am furat câte ceva, sperăm să reușim să le punem în practică la viitoarea ediție, care e ediție jubilieră, ediția 10-a. Vreau să vă spun că și Cătălin Pandurescu a participat, când a venit prima dată aici, da. Vă spusesem că el vrea să cânte vocal și mai cântă și vocal, a participat la concursul ăsta al nostru, de Dor de Primăvară. Și ce loc am luat? Sunt curios. Locul 3. Locul 3, fa. Dar nu am luat de ceva. Am fost de cu vocea. Cu vocea. Cu vocea. Am înțeles. Păi încă nu începuse, era la faza de abecedar, adică atunci cu fluier. Dacă concurea, să zic așa, cu vocea, sigur luat de minte. Hai la Caraca. Cu vocea a concurat și a obținut premiul 3. Ce veți face de acum încolo în ceea ce privește cariera lui Cătălin? Eu n-am decât să-l încurajez și să-l ajut în continuare cu ce mai pot eu. El între timp a devenit student la Facultății de Muzică de la Craiova. Da. Deci de-aia vă spuneam că a avut o evoluție rapidă. Fulminant, așa zic. Exact. Și i-a sugerat să mai meargă în continuare la concursuri, pentru că aici te clădești ca artist. Și, bineînțeles, scoate și el un album, să meargă la înregistrări, să se facă mai cunoscut. El deja e cunoscut, dar și prin țară. Deja concurenții când îl văd, opa, deci nu mai am 6 la locul 3, la 2, la 3. Am o problemă, să înțeleg așa. Da. No. Sunt, da. Deci, cum spuneam acum câteva momente, cum vedeți dumneavoastră, din punct de vedere organizatoric, festivalul de Dor de Primăvară, prin prisma, să zic așa, festivalurilor naționale? Deci festivalul nostru de la Caracal de Dor de Primăvară, mi-a o rampă de lansare către festivalurile astea despre care vorbeam, mai mari. Am avut ediția trecută concurență de și până la urmă asta dă valoare festivalului. Concurența, concurenții mai valoroși. Am avut de la Târgu Jiu, de la Sibiu, adică o să vă spun că deja nume pe care le-am văzut acum la festivalurile Maria Tanase, la Jinvi, și unde au luat și primii. De exemplu, câștigătoarea de la ediția trecută, Alina Statie, a participat și la festivalul Maria Lătărețu. La Maria Lătărețu a fost, da? Acum, da. Și a fost premiată, a intrat în gală. Deci, ce vreau să spun, că deja are o valoare și festivalul nostru de Dor de Primăvară. Ca să spun așa, urmează, nu peste mult timp, zilele municipiului Caracal. Ce ați pregătit împreună cu organizatorii
Centrului Cultural Municipal Caracal. Am pregătit un spectacol care să cuprindă dansuri și cântece populare din mai multe zone ale țării. Spectacolul va avea loc duminică, 17 noiembrie, în frumoasa sala Teatrului Național, de la orele 18, știu, și unde sperăm să vină cât mai multă lume să le oferim cu drag munca noastră, zecile, sutele de ore de repetiții, pentru ca actul cultural să fie cât mai valoros și să fie apreciat de publicul Caracal. Cătălin, crezi în rețeta succesului? Eu cred că rețeta succesului este tot munca și adică modul de studiu și cu cât muncești mai mult, cu atât ai șanse să devii mai bun și să faci. Exact. Subscriu. Perseverența? Perseverența, bineînțeles. Dar ce înseamnă să perseverezi? Până la urmă, tot muncă. Da. Perseverezi prin muncă. Nu poți să ajungi la un nivel bun dacă nu muncești. Și seriozitatea? Da. Și seriozitatea. Deja e mai serios, nu? Că... Da. E mai serios decât prima dată când l-ați cunoscut, să înțeleg. Da. A evoluat mult pe toate planurile. Domnul profesor, dumneavoastră ați descoperit până la vârsta dumneavoastră rețeta succesului. Ce să vă spun? La mine succesul e, nu știu, plafonat, nu știu să spun așa, pentru că nu mai am o vârstă la care, eu știu, să merg prin concursuri, să... Rețeta succesului, din punctul meu de vedere, eu cred că l-ați descoperit pe Cătălin și... Da, să spunem și asta, da. O rețetă a succesului, să spunem așa. Vă spun că orice profesor e mândru să-și vadă elevul acolo, sus. Adică, băi frate, am avut și eu o cărămidă la temeria lui. Bineînțeles că, până la urmă, e numai meritul lui și e munca lui și e... Da, fără... Sigur. Dumneavoastră nu putea nici el să ajungă unde este acum. Da, e adevărat. Păi ce să mai spunem, nu vă doresc decât mult succes amândurora. Da, și vă mai aștept și cu altă ocazie să fim în aceeași formulă și de ce nu mai lărgită. Și cu domnul director, da. Al Centrului Cultural și... Cu mare drag. Da. Vă zic bună.